Am stat 3 zile în infirmerie, cum v-am spus. La Gimbav. La Gimbav. După aia Brădet. După aceea vin Brădetul. Și după aia Victoria. Nu, după aceea m-au adus de la Brădet, m-au adus aici. La Făgăraș. Da. Că veni Bucureștiul, că dacă nu venea Bucureștiul, nu făcea nimeni nimic. Nicușor a făcut așa, Nicușor a făcut așa, doamnelor și domnilor. Vă rog din toată inima, nu mai pot, atâta mi-a făcut un cap, sincer vă spun că nu mai știam pe unde calc. Ce fac? Parcă era numai dealuri, numai diguri în fața mea. Șanțuri. Pe cuvântul meu m-am îmbolnăvit psihic. Păi dar ce înseamnă asta, doamnă dragă? Ce poate să facă copilul ăsta? Ăsta e domeniul în care trăiește, ce să vă fac? Sincer. Acum zic, nu-i cu mine acasă, e aici în cămin. Și ce vă zice? Nu se poate rezolva absolut nimic, el e toată hiba în căminul ăsta. Nu mai sunt copii mai răi ca el. Medicamente, păi ce-s legumă? Vrei să mă faci legumă? Păi nu ești legumă, Bă, Nicușor. uite-te la mine ce moacă, am moacă de drogat, de psihopat. Trebuie să merg eu acum neapărat. aici. Eu Mă merg. duc până în Victoria și le duc pastilele și le bag eu pe gât la toți. Na mă, pastile, mâncă tu pastile, ia pastile tu. Taci în gură, că Eu trebuie nu să sunt. mergem la medicul. Auzi, zice, dacă eram nebun, nu stăteam aici cu oameni în casă și nu eram aici, da? Eram direct pe Eminescu sau pe Barza Mică. Nu eram aici. Că nebunii nu stă pe stradă, nu umblă pe stradă ca mine. Eu nu sunt nebun. Atâta că am pares asta, că dacă nu aveam, eram tot în regulă și apoi le rupeam capul la toți. Nicolae Cojocaru a parcurs o parte din aceste distanțe încătușat și cu o bandă adezivă peste gură. Așa ceruse părintele său, iar părintele său era statul român printr-o direcție de asistență și protecție a copilului. O mașinărie impersonală de legi, proceduri și decizii administrative l-a aruncat pe Nicolae de-a lungul câtorva zeci de zile într-un malaxor al centrelor de plasament din care a reușit să scape doar fugind. L-a recuperat poliția din stradă, după 2 luni în care mama naturală n-a știut nimic. Era sfârșitul verii anului 2015 când o dubă a tras în curtea interioară a blocului de pe strada Negoiu din Făgăraș. Nicolae a coborât. Era în viață și era în sfârșit acasă. Voiajul se sfârșise. Cum ați ajuns să-l dați pe Nicușor către stat într-o instituție, într-un centru de plasament? Mă rog, care au fost motivele dumneavoastră? Deci, domnul Vlad, eu v-am zis. Motivul meu a fost pentru că mai aveam încă 3 copii după Nicușor, sau în urma lui Nicușor, și trebuia să migrez pe ăștia la al 3, deoarece la el m-am gândit că are boala pe care o are și pe care o suferă, să-l dau un centru de plasament în care copilul va lua și o medicamentație foarte bună, va fi dus mai departe pe la medici, dar în schimb i-a făcut mai rău acești 3 ani la cămin. Îl hrăneau prost? Foarte prost. Mă măligă cu brânză. Foarte prost. Foarte prost. Și auziți, nu Și le am dădea găsit să și mănânce până nu am găsit și munceau. gândaci în ele. Ca Nu mă deținuții. măligă. Nu mănânci, nu faci treabă, nu mănânci. Cine face treabă și mănâncă. Cine nu, stă și se uită. Erau tratați foarte prost. Ne băga în sala de mese și ne uitam la la să Păi mânca. când venea directorul, l-am pus pe directorul să nouă facă. Da, și nouă ne dădea până după cap. Nu. Și ne dădea cu capul de masă. Are nevoie părintele la în primul rând de o consiliere psihologică adecvată, de o instruire, de chiar să stea lângă el ca așa cum stă un părinte lângă un copil mic. Așa ar trebui să se întâmple. Nu avem astfel de servicii, din păcate. Și atunci copilul ajunge într-un astfel de centru de plasament. Copiii cu dizabilități trebuie să fie dați în familii de plasament. Copiii trebuie să se bucure de îngrijiri speciale. Statul român a intrat în criză, ca de fapt toată lumea, și pentru că nu mai aveau bani să susțină asistenții maternali, atunci
România a găsit o soluție care nu e cea mai bună, adică iau copiii care împlinesc 7 ani, de la 7, 8, 9, 10, 11 ani, îi scoți pe aceștia și duci în centre de plasament ca să le faci loc celor care sunt abandonați în maternitate. Nicolae Cojocaru are 15 ani. Mai bine de 2 i-a petrecut în centrele de plasament din județul Brașov. Nicolae are hemipareză. Nu-și mai poate controla normal una dintre jumătățile corpului. Luată în grijă de statul român, Nicolae a trecut prin labirintul adesea fără ieșire al sistemului de protecție a copilului. Într-o bună zi, cine bate la ușă? Profesorul cu copilul. Mămica mea, nu știu ce, cu tare. Intră și profesorul, i-am făcut o cafeluță, dat o cafeluță, nu știu ce, am mai stat de poveste cu dânsul. O luat băiatul plasa cu hăinuțe și pe aici le-a fost drumul. Chiar am ieșit pe scara aici și mă uitam după ei cum au ieșit pe scara asta la altă. După a doua zi dimineața se duce băiatul la școală sau nu știu unde s-a dus pe aici pe undeva și vine înapoi și îmi spune: mama mea, am văzut pe nicul nostru, mama mea, era legat, mama mea, unde l-or fi dus? L-a văzut în mașină. Da, l-a văzut în mașină trecând, da. Aoleu, dar ce-o fi făcut așa de repede? Le-am dus, după aceea am venit în oraș la ora 5. Am venit în oraș, ne-am dus în piața de legume, la mici, am băut o sticlă de vin amândoi. Cu profesorul? Da. Mi-a cumpărat un pachet de țigări, după aceea mai la băutură și ne-a dus prin parc, la cămin. Atunci el a plecat și pe mine m-a lăsat singur să urc în cămin. Și eu am urcat. N-am urcat în cămin. De fapt, am stat pe bancă, am dormit pe bancă. Și a doua zi ce ai făcut? Eu anunțat poliția. L-am bătut pe el. Pe profesor? Pe profesor, pe ce să-l bat? De asta au chemat poliția. Că el s-a dus, eu am băut cu el și tot el mă da pe mine în gât. Până la urmă m-au pus jos în mijlocul șoselii, m-au legat, o vin doi poliția, n-am mai știut ce să fac când am văzut poliția. Într-un final tot nu a apucat să-mi pună cătușile, când m-am usuit sus, mi-au pus cătușile. Ți-au pus polițiștii cătușile? Da, mi-au pus cătușile. Și m-au legat la gură și m-au dus de pe ghimba. Șoferul, un educator, asistenta medicală și 3 polițiai. Era șoferul și încă 2. Și te mai lovea acolo în mașină? Da, pe cum să nu? Îmi dădea numai cu pumnul la coastă. Și într-un final, când am ieșit de aici din oraș și am dat încolo la ieșire din Făgăraș, spre liderele alea acolo. Spre Brașov. De-a voastră că ați fost la Pecu. Acolo și-am dat ăla, acțipil de jos, de la gură. Ți l-au dat ei? Da. Mi le-au dat ei jos și mi-au dat și cătușile jos până la urmă și la cadru. Când am ajuns, mi-au pus iară cătușile, m-au dezbrăcat în pielea goală și m-au băgat într-o sală de aia. Cam cât cuprinde aici. Camera asta numai, bucătărie, un dincolo în Ce ai bucătărie. făcut acolo? Stăteam, ce să fac? Venea, mi-aducea mâncare pe vizetă, ca la pușcărie. Cât te-au ținut? 4 zile m-au ținut acolo. Și a 4-a zi m-au scos dimineața la 10 și la 11 vint domnul Diac din Brădet și m-au luat. Și în timpul ăsta, dumneavoastră, domnul, nu știați nimic? Nu, Nu știați unde e Nu. copilul? Nu v-a anunțat nimeni? nimeni, domnule dragă, ce știam de la băiat că l-a văzut în buț. Rașul l-a trimis la Ghimba și de la Ghimba și-or vorbi Făgărașul cu Brădetul, de-o ajuns la Brădet. Și-o stat o lună de zile, s-a revocat treburile, ordinele și ce-o fi făcut, ce-o fi zis acolo, nu știu. De l-au trimis de la Brădet la Victoria. De la Victoria a fugit și eu am sunat poliția, am sunat orașul Victoria să știu și eu dacă e copilul acolo, să mă interesez de el ca mamă și îmi spune că ieri sau alaltă era fi plecat copilul. Și copilul era de 2 luni de zile sau poate ce știu eu de când o vin din Brădet. Presupunem că el cerșea sau, mă rog, își scotea pita de zi cu zi. O vin ei cu duba din centru, de acolo de la ei, M-au luat de la post de poliție. l-au luat de la postul de poliție și mi l-au adus acasă, ca pe un deținut, în dubiță din aia. Da, doamnă, zice, v-am adus băiatul. Da, doamnă. De bucurie, vă spun cinstit, de bucurie nici n-am mai
Oh, vă mulțumim din toată inima, am început să plâng când mi-am văzut copilul scos din dubiță. Și de atunci nu e acasă. E acasă, Bătaie. 18 august. Ceea ce are nevoie copilul cu nevoi speciale instituționalizat este în foarte mare măsură influențat de calitatea personalului care lucrează acolo. Când vorbesc de sistem, nu vorbesc de ceva impersonal, vorbesc plecând de la autoritatea centrală care ar trebui să genereze politica publică și această politică publică să pună accentul pe resursa umană care lucrează în aceste centre. Legea spune că asistența socială ține de Ministerul Muncii. Centrele de plasament găzduiesc adesea însă cazuri care înainte să fie sociale sunt medicale. Scoase din familii, chiar la cererea acestora de multe ori, persoanele cu handicap intră sub tutela unui sistem care pe hârtie le ocrotește, recuperează și reabilitează. În realitate lucrurile stau diferit, iar aberațiile sistemului se manifestă nestingherite. În anii 90, imaginile din orfelinatele românești au făcut înconjurul lumii. 20 de ani mai târziu, condițiile materiale din centrele de plasament sunt mult îmbunătățite, dar calitatea serviciilor oferite beneficiarilor a rămas parcă blocată în timp. Luați în grija statului român, mulți sunt condamnați la uitare și la nebunie. La noi în România, protecția copilului începe cu instituționalizarea și se termină cu reinstituționalizarea. Problema este aceeași, nu se cooperează, nu există interes pentru acești copii, îl iei din familie și îl duci într-un centru, îl reinternezi. Structura funcționează așa cum funcționează acum, dar se poate îmbunătăți. Abordarea în astfel de cazuri trebuie să fie integrată. Când vorbim de integrat, vorbim de implicarea a cel puțin 3 sectoare care sunt gestionate de ministere de profil. Și vorbim de Ministerul Sănătății, vorbim de Ministerul Muncii, care are sub tutelă asistența socială la nivel centralizat, și vorbim de Ministerul Educației. Deci sunt 3 tipuri de servicii care sunt fundamentale în evoluția acestor copii. Preferați să aveți profil de unitate sociomedicală? V-ar ajuta mai mult în activitate? Nu știu, la asta nu știu. Cum se face ieșirea dintr-un asemenea sistem? La cererea familiei, dacă familia are posibilitatea, bine, se urmează o procedură în care familia este vizitată, consiliată, beneficiarul se acomodează cu familia, de asemenea și familia se acomodează cu beneficiarul, se face o cerere de către beneficiar și de către familie și tot așa, cu sentință sau sentință civilă sau hotărâre de Comisie de Protecție a Copilului. Dar le poate mânca cineva, nu le putem mânca. Uite, conserve eu adus lui Nicușor. Eu adus odată în august, în octombrie, septembrie nu i-au adus nimic. În octombrie, foarte puține, octombrie, noiembrie, decembrie, nimic. Ianuarie, nimic. În februarie, nimic. Februarie, martie, eu adus astea și niște cărniță de pulpane, copane din alea de puișor, în canțerolă. Așa, niște cărniță în canțerolă tocată, 2 canțerole de... 4 bidoane de suc, 4 bidoane de suc. 4 ciocolă și un ghemătoc din ăla de banane, 10 banane. Da. Certificatul când o să vină? Că eu nu iau niciun venit, că sunt năcăjită, sunt amărâtă, vai de viața mea. Aștept și eu, dacă tot mi l-am luat acasă, să iau și eu ceva. Că a zis că banii lui se duce în fondul statului, nu? Acum banii lui să vie la mine, nu? Medicamentele aducea când și aducea ei aminte. Tu nu mi le dai cu forță, dar Eu nu să ți le mi dau cu dea. forța, nu ți le dă cu forța. Să mai dea mă. și câteva- Ascultă, câteva- nu-ți dă, mamă, Lasă-mă. că-s nu mai- medici, mămică. Dă-mi pace. Medicul de să te trateze, nu să te omoare. Poate să fie tot medicul lui Dumnezeu, că când îl iau îl tratez de pământ de 10 fac. Nu, gata. Gata. Nu vorbim în larg. Eu cât am stat legat în spitalul neuro de pe Brașov, am stat legat, domne, de nu mai puteam să merg pe picioare. Atât de tare mă strângea cu curele și cu cămăși. Pe eu ce-s? Eu gunoi în fața la ea când mă duc acolo pe secție. Numai injecții și de toate bagă mine.
Intrat sub tutela autorității publice, beneficiarii primesc îngrijiri care costă statul circa 2800 de lei în fiecare lună. Banii nu se văd însă aproape deloc în recuperarea și reabilitarea celor din centrele de plasament. Anul nu mai este 1990, dar Nicolae Cojocaru abia a ieșit din labirintul sistemului public de protecție a copilului. Mărturia lui e că e la fel de întuneric ca acum 20 de ani. Bâșbâind prin mărultaiele unui asemenea sistem, cei ca Nicolae Cojocaru sunt aproape condamnați să repete tragedia lui Ștefan Rostaș, care a părăsit sistemul instituționalizat în urmă cu mai bine de 2 decenii. Era foarte rău. Era foarte rău. Eram și cu frații mei eram și mergeam la masă, mâncam în sala de mese. Deci ați ieșit din casă de copii, ce ați făcut? Am umblat vagabond și am umblat. În toate țările, cursa lumii, am umblat. Am umblat prin toate părțile la lumii. București, Oradea, Constanța, toate părțile. Și dormeam și în canale dormeam. Trăiam prin cerșiți, trăiam. Mergeam la cineva să ne dea o bucată de pâine, mâncam, ne mai dădea lumea niște bani, noi ne luam aurul ăla și suflam în pungă și nu ne mai trebuia nouă mâncare, nu ne mai trebuia. Numai decât apă beam atât.